Bună din nou! Da, aici suntem cu coletul Diani de pe canalul Fashion Girl. Este venit așa într-o punguliță și pune Diana. Și am să-l deschid să vedem ce mi-a trimis și ea. Sper să-i placă și ce i-am trimis. Wow, sunt destul de multe produse și la Diana. Și la fel foarte bine ambalate. Și la acesta am nevoie de farfecă. Da, Gero Vital, catifelă, pielea. Ok. Și aici sună foarte bine. Nici produse Gero Vital nu găsesc aici în Spania și chiar mă bucur că am primit. Loțiune hidratantă de corp de la Gero Vital Happiness. Ce tare! Cu extract de zmeură. Wow, foarte frumos. Mulțumesc frumos, Diana. Chiar am să-l provez. Și miroase super, super bine. Îmi place foarte mult. Mulțumesc. Miroase genial. Ha. Ok, să vedem ce este. Și aici foarte greu deschid produsele. Extrem de greu. De la Balea cu vanilie. Nu știu ce este asta. Cred că este un gel de duș. Da, un gel de duș. Uitați ce fain arată. La fel, este aici cu plastic. Pus foarte bine sigilat. Și iarna trebuie să fim fresh. Îmi place să fiu fresh în orice sezon. Indiferent de anotimp. Da. Foarte bine ați ambalat produsele. De la Balea, un spray cu cocos. Wow, foarte fain. Chiar mă bucur. Cred că miroase și super bine, cu siguranță. Ce bine miroase, wow. Chiar am să-l folosesc. Cât de curând. Trebuie să ne îngrijim și pune aici. Cred că tenul sau părul, nu știu. Ce tare, Diana, chiar mulțumesc frumos. Să vedem ce este. Foarte bine ambalate sunt. Nu știu, cred că m-am repetat de prea multe ori, dar chiar sunt foarte bine ambalate. Un gomaj de față de la Avon Planet Spa. Așa. Uitați cât scoici am pus aici. Un set cu serul pentru Peel Off. Da, acesta este gomaj și acesta cred că este masca, poate fi? Da, masca de la Planet Spa. Da, după cum vedeți, foarte canul asta. Așa, să vedem. Am vrut să-l încerc. E super. Îl am în varianta full. Așa arată. Wow. Sper să nu tai încă pentru că este super subțire. Ce foarte fain. O monstră de la șamponul Head and Shoulders cu mentă. Foarte fain. Chiar n-am mai văzut pliculețe de genul de când eram... Mă scuzați că mi-am picat ceva aici.
de când eram eu pe acasă în România. Chiar mă bucur. Aici am și o mini felicitare. Mulțumesc frumos, să vedem ce scrie. Chiar n-am văzut-o la început. Și arată înăuntru. Draga mea, îți trimit doar această scrisoare, deoarece nu te cunosc prea bine. Îți mulțumesc că ai acceptat acest duo swap. Eu te pup dulce. O pup și pe fetiță cu drag, Diana. Vai, mulțumesc frumos, Diana. Chiar e foarte drăguță, felicitare, uitați. Mulțumesc frumos. Mai ales că, nu știu, v-ați gândit și la fetița asta, este o... Bun, următorul este așa un ambalaj care nu pune nimica. Și nu știu ce îi. Un săpun? Chiar am să întreb ce este. Da, un săpun este, dar nu pune nimic. Interesant. Miroase bine. Chiar mă bucur. Deci am să te întreb să văd pentru ce este. Poate este pentru tine, nici nu știu, că nu pune nimic. Sper că am nimerit nuanța, eu îl ador. E Made în România. Wow! Cu siguranță este un ruj. Da. Iar o grămadă de scoci. Încerc să îl desfac. Este, cred că, un balsam de buze. Așa arată, n-am văzut pe la nimeni acest balsam de buze. Interesant. Miroase bine. Nu știu, miroase a trandafir, ceva de genul. Și este o nuanță. Am să vă și arăt. Cred că este mai mult un ruj decât aceasta este nuanța. Da. Foarte interesant, mulțumesc frumos. Oare bine am ales? Cu siguranță. Este un lac de unghii. Mi-a desenat acolo și o unghie, deci mi-a dat de înțeles ce este. Să vedem. Made Love. Foarte drăguță nuanța, foarte fain. Îmi place. Wow, chiar merită mască. Nu am acea nuanță. Presupun că merită și puțin atenție. Ochii. Da. Să vedem ce este. Și cred că este un gel pentru zona ochiului de la Planet Spa, din aceeași gamă ca și masca, chiar super bine, chiar avem nevoie de unul. Miroase foarte bine. Wow! Mulțumesc frumos! Și da, s-a terminat. Cam acesta a fost swap-ul, sper să vă placă. Eu le mulțumesc foarte mult și Dianei și Corinei. Sper să treceți pe canalul ei, să vedeți ce am trimis și eu lor și să le dați un like. Da, eu sunt foarte fericită de ceea ce am primit și le mulțumesc foarte mult că au fost de acord să facem acest swap. Da, nu mai am cuvinte, mulțumesc frumos. Sper să vă placă acest clip și noi ne vedem într-un următorul. V-am pupat! Ciao, ciao!